Trezit din sicriu în timp ce familia se pregătea să-l înmormânteze, a deschis ochii și a povestit că s-a întâlnit cu îngerii pe lumea cealaltă. Și a mai spus că strigătul soției sale l-a convins să se întoarcă din morți. Convins că a trăit un miracol, bărbatul și-a dus sicriul înapoi la magazin și a început o viață nouă. Să povestiți ce a fost pe lumea ailantă? Da. Ce să fie? Când am fost pe lumea ailantă, deci când mi s-a stins lampa și m-am trecut printr-un tunel când am dat în moartea clinică. Ilie Dobre a trecut prin tunelul morții după o criză de ciroză. M-au luat și m-au băgat la reanimare. Am stat 3 zile și 3 nopți. După 3 zile și 3 nopți, soția lui a decis să-l ia acasă. Nu ca să-l îngrijească, ci ca să-l îngroape. A crezut că sunteți mort. Categoric, da, categoric. Toată familia a crezut că e mort. L-au dus în pat, l-au spălat și l-au îmbrăcat. S-au pregătit de mormântare, mi-au luat costumele, tot. I-au luat chiar și sicriu. Și cât timp familia îl plângea la căpătăi, domnul Ilie făcea cunoștință cu lumea de apoi. Am trecut printr-un tunel, am dat de o câmpie frumoasă de tot. Acolo, spune el, s-ar fi întâlnit cu îngerii. Și erau niște oameni îmbrăcați în albi, în capetele goale, cu un ciumag în mână și cu o plasă. Ce aveam ea, nu știu. Îngerii l-ar fi condus spre o punte. De acolo... Stânga a fost Iisus. Mi-a făcut din mâna asta că să mă întorc înapoi. La un semn, bărbatul s-a întors printre cei vii. Mergând eu înapoi, am auzit un glas de la nevastă mea, puternic. Vocea soției l-a trezit din morți, spune el. S-ar fi trezit și... Bă, ce faceți cu mine? Copilul s-a speriat și a sărit de la etajul 1. Dar dumneavoastră s-a speriat în situația asta. Cum să nu te sperii? S-au speriat, apoi s-au bucurat și au decis să-și recupereze banii cheltuiți înapoi. Au dus înapoi sicriul comandat. A zis, domnule, dumneata nu ești normal la cap. Domnule, dacă a deschis ochii, ce să fac cu el? Chiar dacă a deschis ochii, domnul Ilie a rămas orb timp de 4 luni și a revenit miraculos, spune el, după ce tot Iisus i-a apărut în vis. Deci nu pot să uit treaba asta niciodată.